Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei. Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru luna august 2024. În sfârșit am reușit să vin cu etalările și pentru voi. Am stat împătuți 2 zile cu febră pentru că am reușit să, nu știu, să mă cum se zice, procopsesc, nu? M-am pricopsit, da, pricopsit. M-am pricopsit cu un COVID și am lipsit 2 zile, dar suntem înapoi aici. Mi-a rămas această voce minunată, sper să se audă bine, dar în rest suntem ok. Hai să vedem. Începem cu iubirea, ca de obicei în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii ale vieții. Începem cu iubirea pentru cei care aveți deja o relație. Să vedem care sunt principalele mesaje ale lunii august 2024 pentru voi, dragii mei. Soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător, august 2024, primele 3 mesaje. Acum și aici e momentul să încep să trăiești în prezent. Cred că îmi sună acest mesaj, că l-am mai văzut pe la Săgetători în alte ocazii. Aparențe false, wow! Da. Și semnale. Ok. Foarte interesant. La capătul cărților, fericire. Pentru cei care aveți o relație, că despre voi vorbim aici, în această lună, august 2024, e momentul să nu vă mai faceți, să vă faceți, să vă mai prefaceți că sunteți ok, ci să fiți cât mai prezenți din punct de vedere al fizicului și da, de ce nu? Și fizic și psihic să fiți prezent în viața voastră. Da? Dacă corpul e aici, mintea să fie și ea în același loc cu corpul. Să nu umble hai-hui mintea, da? Fiți foarte atenți la semnale, pentru că la voi este vorba despre fericire, dragii mei. Cei care aveți o relație, vreți să fiți fericiți? Nu știu dacă până la finalul etalării aici ne va spune că vei fi fericit împreună cu partenerul de viață sau că ne vor spune o altă povestioară. Habar n-am, vom vedea ce vor să spună cărțile de tarot. Dar în principiu este momentul să trăiești în prezent, să nu mai păstrezi aparențe pentru că nu ai de ce. Uite-te după semnale pentru că vor veni o multitudine de semnale către tine în ceea ce privește relația ta. Dacă tu până acum nu ai văzut semnale care au venit către tine din punct de vedere al relației, măcar acum încearcă să captezi semnalele care vin. Pentru că este vorba de a fi fericit. Da? Hai să vedem ce spune tarotul. Tu, la fel ca toată lumea, ai dreptul să fii fericit, dragă săgetător. Hai să vedem. Pentru săgetătorii mei frumoși, cei care au o relație, luna august 2024, să vedem cum se arată această lună pe plan emoțional, sentimental. Forța. Bun. Azi de bute. 3 de bute. Ai puterea să schimbi situația viitorului acestei relații. Ai puterea să pui piciorul în prag și să-ți spui punctul de vedere, nu să-l impui, atenție, pentru că cu forța aici tu nu poți să faci nimic. Trebuie să înțelegem, odată pentru totdeauna, că forța sau puterea nu este... Cu forța nu putem să ținem pe nimeni lângă noi, cu manipularea nu putem să ducem pe nimeni până la adânci bătrâneți, cu ținutul din scurt, da? Pentru că forța, cartea forței este o carte de dominare, îl domini pe celălalt, să încerci tu să impui niște lucruri, nu merge la infinit. Deci aici e vorba despre, ok, dacă aici ne spune mindfulness, dacă tu trebuie să trăiești în prezent și să vezi semnalele care tot vin către tine în această, în privința acestei relații,
Ce crezi tu că stă în controlul tău să poți face? În afară de a revitaliza, da? E singura putere pe care o ai. Să mai dai o șansă dacă vrei, să revitalizezi, să reaprinzi această relație, să reaprinzi flacăra dintre voi și să... Puterea pe care o ai este să vizualizezi un viitor mai luminos pentru relația ta atâta timp cât. Aici vorbim despre dacă vreau să mai dau o șansă, o dau folosindu-mă de puterea mea de a reaprinde această relație, da? Deci nu vorbim așa pe degeaba, mai dau o șansă, dar dormim în papuci. Nu. Da? Așadar, hai să mergem mai departe, să vedem. Oh, magicianul, wow, da. Frumos la voi aici, moartea. E moment de schimbare, dragii mei, toți trecem prin momente, trecem prin evenimente care trebuie să ne schimbe, pentru că de aia se numește maturizare, de aia se numește dezvoltare personală, de aia se numește creștere. Nimic nu moare pe această planetă, totul se transformă, da? Cavaler de monede. Treiul de bâte, în contextul ăsta în care îl avem și pe magician implicat, aici vorbim despre o manifestare, o putere de manifestare imensă pentru viitor. Ești capabil, foarte capabil, sau relația, dacă vrei, este una puternică în care se poate da o șansă, dar bineînțeles că aici trebuie să, fiecare dintre voi să creadă cu adevărat că aveți, da, individual, tu crezi pentru tine, partenerul trebuie să creadă pentru el că aveți puterea să înviați, îmi vine să spun, nu știu de ce, pentru că am moarte aici, poate moartă relația în momentul de față, aveți șanse să reînviați într-un mod conștient această relație, da? Și pe viitor să fie una luminoasă. Dar bineînțeles că aici e vorba despre osul la treabă, așa cum spun eu întotdeauna, cavalerul de monede nu aleargă să facă lucrurile repede, nu vrea să demonstreze nimănui nimic. Cavalerul de monede știe foarte bine că dacă face lucrurile, le face pentru că trebuie să le facă și trebuie să le facă bine. Nu se bagă în nimic dacă nu face cu adevărat. Așa, ca la carte, că nu-i place să se întoarcă din drum. Și aici, ceea ce trebuie schimbat în această situație, pentru că dacă voi ați tot dat șanse peste șanse acestei relații, da? Ați încercat să controlați anumite lucruri, ați încercat să, nu știu, să vă posedați. Bine, posedat, nu știu dacă e corect spus, posesivitate există în cartea forță, da? Am o carte pe jos pe aici și nu înțeleg de ce. Unde am pierdut-o? Nu e de la voi. E din alt set pe care îl voi folosi mai târziu. Poate ați încercat toate aceste lucruri. Și acum e momentul să vedeți că nu a funcționat. Ce n-a funcționat trebuie să dispară. Asta spune cartea moartea. Aici cu magicianul e ca și cum, da, avem puterea să facem rai din ce avem, dar e vorba, vrem să facem sau nu? Împreună, nu doar unul. Atenție! Dacă hotărâm că vrem să facem rai din ce avem și să reînviem aici, să renaștem relația asta, aici osul la treabă e foarte clar, etalarea, da? Nu pot să spun altceva. Luna. Cavaler de bâte. 4 de monede. Foarte interesant. Lumea aici la capătul cărților. Lumea și împăratul. Hei, și judecata. Dar cine e aici atât de mândru și atât de crede că e cel mai tare din parcare? Aici avem unul dintre voi este așa. Și cel care este așa este foarte complicat să își coboare nasul de la purtare, cum ar veni. Da? Și la nasul la purtare persoana asta. Poate a căpătat o poziție înaltă, poate, nu știu, hai să zicem că e o persoană care câștigă bine, e independentă, are o vârstă și consideră că măcar vârsta îi dă un statut de respect. Aici e cumva legat cu ață albă, îmi vine să spun. Lumea
deasupra acestor cărți, e ca și cum trezește-te, cel care ești în energia împăratului, trezește-te și integrează puterea împăratului, dar nu într-un mod tiranic, nu într-un mod în care tu să vrei să te impui pe deasupra normelor, vreau să spun, da? O relație nu poate funcționa bine în momentul în care ne lovim de o căpoșenie de genul ăsta. Da, eu am mai zis căpoșenie, știu că poate nu există cuvântul căpos, căpoșenie nu știu dacă există, cineva mi-a atras atenția, nu mai știu de la ce zodie era. Dragii mei, cui nu-i place cum vorbesc, nu, să nu mă mai asculte, să meargă pe alte canale unde se vorbește corect gramatical, da? Că avem destule. Eu nu sunt așa pusă pe corectitudine gramatical, mie mi-e indiferent. La mine contează să se înțeleagă ce vreau să transmit. În rest, nu mă interesează restul părerilor, corecțiilor, să zicem așa. Da? Cel care e aici așa în energia asta a împăratului și nu-și mai vede lungul nasului să se coboare de pe tron, pentru că dacă nu, probabil aici vorbim despre viața care îl va coborî la un moment dat. Pentru că atitudinea împăratului face ca celălalt să nu poată să negocieze niciun fel cu el. Și ce vedem este că probabil aici vorbim despre o relație care are toate șansele să devină una cu un viitor frumos dacă cei doi reușesc să învețe să negocieze și să facă rai din ce au și, bineînțeles, să pună osul la treabă, să nu uităm ce am zis mai devreme. Dar în același timp poate fi o relație în care, dacă vorbim despre acel căpos, împăratul, vorbim despre lucruri care nu vor. Acel împărat nu vrea să accepte că îi aparțin. Vorbim despre o persoană foarte impulsivă, controlatoare, care îi place să facă lucrurile în felul ei și să nu fie cumva tras la răspundere, îmi vine să spun. Da? Deci ce vorba despre un control total al energiilor, da? Ca să ne înțelegem. Această persoană, împăratul ăsta, într-un fel sau altul, dacă vrei, crede că ce face el face bine. Și n-ai cu cine să te înțelegi, n-ai cu cine să ajungi la o înțelegere cu adevărat, da? Aș spune, acum eu nu pot să spun că ești tu sau că e celălalt, habar n-am. Eu nu am niciun glob aici ca să văd cine e împăratul ăsta. Ideea este, mai vreți aparențe false în viața voastră, în relația asta? Asta întreabă aceste cărți. Pe viitor? Sau vreți odată pentru totdeauna să le omorâți, să le scoateți între voi și să existe aici sinceritate? Dacă tot începem ceva, da, cu magicianul, asul de bâte, aici avem conotație că ceva trebuie să se termine. Aici împăratul ăsta trebuie să se termine ca să poate să înceapă un nou ciclu în viața voastră. Da? Atitudinea împăratului trebuie să dispară, trebuie să existe un echilibru, forța are, aici nu. Da, știm cu toții că în Cartea Forței există semnul infinitului care ne vorbește despre echilibru. Dacă vrem o relație echilibrată, o nouă șansă, o nouă relație echilibrată pe viitor, n-avem cum să stăm așa crispați ca împăratul, da? Și căpoși. Dar dacă conștientizăm că, băi, stai puțin, că noi nu facem decât să ne ascundem după degete, ascundem că relația noastră este una de fațadă, da? Nimeni nu știe ce e în casă. Aici am mai văzut aspectul ăsta la voi. În afară e vopsit gardul și înăuntru leopardul, cum se zice, da? Aici e vorba doar despre asta. Ce vreți? Uitați-vă în prezent, ce vedeți în voi? Sunteți ok în relația asta? Dacă nu, dragii mei, aici se pune punct și de la capăt împăratul să trăiască singur în partea lui, tu îți vezi de treaba ta în partea ta sau cine e împăratul ăsta, da, fiecare pe drumul lui. Fiecare alege ce vrea să trăiască. Aici eu nu văd un divorț, o separare, nu mă înțelegeți greșit, nu.
Eu văd doar faptul că unul dintre voi încearcă să îl manipuleze pe celălalt. Wow, foarte multă manipulare aici, da? Unul dintre voi încearcă să-l manipuleze sub orice formă pe celălalt. Și poate celălalt nici măcar nu se prinde. Da? Poate fi și asta aici, pentru alții dintre voi. Uite-te după semnale, uitați-vă după semnale. Voi cei care știți că nu sunteți manipulatorii și sunteți manipulați, uitați-vă după semnale, pentru că vor veni semnale către voi care vă vor da posibilitatea să vă puneți pe picioare și să vă, hai să zicem așa, impuneți în fața celuilalt. Da? Cert este că probabil niciunul dintre voi nu vreți să dați drumul acestei relații. Aveți de-a face cu o persoană impulsivă, aveți de-a face cu o persoană, după cum am spus, manipulatoare. Poate fi, aici avem Scorpion, Leu, poate fi un berbec, pește. Dar vorbim de multă învăluire aici pentru unii dintre voi. Manipularea este una foarte... N-aș spune că e nici doar emoțională, nici doar, nu știu, financiară. Nu. Este o manipulare foarte subtilă cu luna. Nu te prinzi că ești manipulat. Tu crezi că ești iubit dacă te gelozește, de exemplu. Da? Deci combinația asta poate să ne zică că e gelos sau geloasă. Și te manipulează prin, poate, amenințări. Că las că vezi tu că-ți fac eu și eu ție ce-mi faci tu mie, nu știu, ceva de genul. Ar putea să fie. Poate fi o persoană aventurieră care ascunde foarte multe lucruri și totuși nu vrea să renunțe nici la tine. Deci aici vorbim de foarte multe, nu este o etalare privată, dragii mei, eu nu pot să concretez, povestea nu are cum să fie pentru multă lume, dar aici vorbim despre, avem două posibilități, depinde ce faceți cu energia împăratului, da? Hai să vedem 3 mesaje, vreau de la Îngerii Iubirii pentru voi. Dă-i o oportunitate acestei relații. Deci aici e vorba despre a da o oportunitate acestei relații, dar spune să-i dedici timp partenerului de viață. Cei care știți că sunteți împărați, voi trebuie să mai dați o șansă acestei relații, dedicându-i timp celuilalt. Aici nu se poate face, nu poate face unul singur munca amândorura. Da? Deschideți mintea, aici e vorba despre cineva care, după cum am zis cu împăratul, este cineva foarte căpos, foarte strict, foarte manipulator, deci aici e vorba despre... Na, e complicat, dragii mei, aș mai spune mai multe, dar prefer să tac. Da. Deschideți mintea, spune această carte și spune că probabil sufletul tău pereche este diferit față de tipul de persoană pe care tu aștepți să fie, da? Tu crezi probabil într-un fel sau altul că sufletul pereche trebuie să fie așa. Nu neapărat. Poate că este exact ceea ce tu ai nevoie ca să poți să te trezești. Romanticism aici, sau romantism, cred că e românește. Sentimentele acestei persoane sunt autentice și demne de a fi trăite. Nu știu dacă e vorba despre sentimente, dacă tu trebuie să asculti mesajul ăsta sau celălalt, pentru că nu știu cine este împăratul. Da. Așadar, dragii mei săgetători, voi cei care aveți o relație, cam despre asta este vorba. Luna august este despre a trăi în prezent, a nu mai păstra aparențe, a vedea toate semnalele și a vedea ce faceți cu energia asta a împăratului, pentru că șansele de a avea o relație frumoasă sunt foarte multe, doar că, bineînțeles, când suntem în energia posesivității așa a împăratului și a căpoșeniei, nu putem să acceptăm nimic din exterior și aici este cea mai mare problemă, să spunem, într-un fel sau altul. Da? Ok, trecem la săgetătorii singuri, să vedem, dragii mei, voi cei singuri, să amestecăm bine aceste cărți. Ce se arată pentru luna august, pentru voi cei
care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Săgetători și sunteți borlaci, separați, divorțați și așa mai departe, da? Hai să vedem primele 3 mesaje cele mai importante, să le numim așa, care trebuie să le auziți de la mine pentru luna august în ale iubirii. Săgetător. Ok, avem trădare. Cine stă ața de sub picioare? Hai că vedem acum. Acum și aici și la voi este tot despre acum și aici. Trebuie să trăiți în prezent, pentru că voi trăiți întotdeauna în viitor. Săgetătorul nu trăiește niciodată în prezent. El se duce, cel puțin o lună, 2 înainte. Vrea să știe ce îi se întâmplă. Da, și a curge. Aici avem verbul fluid. Da? A fi fluid. Trebuie să înveți să fii mai fluid. Ego și frică avem aici. Cred că unii dintre voi aici nu e vorba despre faptul că veți fi trădați. Aici este vorba despre faptul că vă este frică să nu fiți trădați. Atenție! Eu cred că unii săgetători singuri o să aprind o lumânărică, că mi s-a terminat între timp, în timp ce vorbesc cu voi. Cred că unii dintre voi ați avut parte de trădări în alte relații și voi ați rămas cu această frică în subconștientul vostru. Și ego-ul vostru, ca să vă protejeze, pentru că ăsta e rolul ego-ului nostru, să ne protejeze, tot timpul probabil că îți spune, aoleu, toți sunt niște trădători, toate sunt niște puncte, da? Aceste mesaje ne spun că trebuie să înveți să fii fluid, în primul și în primul rând, și să trăiești în prezent. Deci tu n-ai cum să mai stai gândindu-te sau ascultând ce-ți spun fricile tale. Pentru că fricile tale, bineînțeles, ce-ți aduc? Ceea ce tu ceri prin acea frică. Dacă ți-e frică că vei fi trădat, în următoarea relație în care vei intra, vei fi trădat. N-ai cum, e inevitabil. Și atunci, în momentul în care tu trăiești o relație, de exemplu, cunoști pe cineva, de ce să nu te bucuri de clipa prezentă, de orice moment prezent lângă acea persoană? De ce să mă duc în timp? De ce să-mi îi dau voie fricilor mele să mă ducă cu gândul întotdeauna la negativ, la aoleu o să mă trădeze, aoleu o să își facă o amantă, un amant. De ce? Nu, încearcă să curgi cu acest prezent. Despre asta e vorba aici. Hai să vedem ce spune tarot. Foarte interesant. Mai bem puțin apă. Da. Hai să vedem pentru săgetătorii mei frumoși, burlaci, separați, divorțați, luna august 2024, iubire. Forța. Și la săgetătorii care au o relație, am început tot cu cartea forță. La voi e interesant. 3 de monede și 5 de spade. Eu cred că unii dintre voi încercați să țineți la distanță pe cineva de la locul de muncă. Ce nu-ți convine la persoana asta? E legat de locul de muncă sau e legat de un colaborator anume, nu știu. Poate fi și un prieten, am început să sughiț, îmi pare rău, sper să nu mă țină foarte mult. Poate fi și un prieten, într-adevăr, 3 de monede, poate fi orice. Aici e vorba despre a căuta în tine forța de a trece peste tot ce spune mintea ta. Pentru că aici avem din nou 5 de spade, ca și cum pe ăsta îl doare capul, decât îi debitează mintea lui, nu? Pentru că spadele sunt mintea noastră. Ce-ți debitează mintea? De unde te duce mintea ta? Unde te duce frica asta, în fricile astea, unde te duc? Pentru că aici e vorba despre, ok, tu
ai puterea să treci peste, sau cel puțin fă un efort, sprijinindu-te în alte persoane, dacă ai nevoie de un sprijin, de, nu știu, o mână prietenească, ca să depășești momentul respectiv. Să ieși odată de acolo din mintea ta prăpăstioasă. Regina de cupe, rege de monede, 9 de bâte. Acum, este acest cineva de la locul de muncă sau colaborator ce-o fi. Eu aș spune încearcă tu să nu controlezi absolut nimic. Nici tu doar încearcă să-ți controlezi mintea, pentru că mintea ta te duce așa pe cărări cu 5 de spade, da? Și e posibil să iști conflicte și să devină mult mai, cum se spune, complicată, dacă vrei, calea către această persoană, din cauza conflictelor pe care tu le ești. Nu mai controla nimic, încearcă doar să-ți controlezi mintea, unde te duce. Pentru că aici avem regina de cupe. Ar putea să fie cealaltă persoană, ar putea să fii tu. Aici avem pe cineva disponibil din punct de vedere emoțional și aici avem pe cineva care, așa erau, da? Spate în spate, regele de monede nu e interesat de disponibilitatea emoțională a acestei regine de cupe. Vede foarte complicat să existe ceva între voi. Aici cineva este refuzat. Nu știu dacă tu ești cel refuzat, dacă tu refuzi. Aici este vorba despre asta, da? În această povestioară, cel puțin. Încearcă să nu fii tu cel trădător. Dacă tu ești cel disponibil și ești refuzat, încearcă să-ți controlezi impulsurile. Pentru că aici există anumite impulsuri care nu fac decât să îi întărească acestei persoane nevoia de a te respinge, vine să zic. Da? Încearcă să curgi. Acest mesaj cu a curge, fii fluid cu această atmosferă, cu această persoană. Nu fii tu cel care dă cu buta în baltă aici. Controlează-te un pic. 9 de spade. Magicianul și steaua. Sunt șanse ca aici să se întâmple altceva pe viitor. Dar e vorba despre a-i da omului ăstuia un timp. As de bâte. Deci aici va avea loc un început de relație cu persoana asta, dar nu e acum. Da? Deci trebuie să înțelegem că în momentul de față doar trebuie să ne bucurăm de ceea ce avem împreună cu persoana asta. Poate că sunteți doar pe post de prieteni în momentul de față sau colegi de muncă și poate că tu vrei mai mult sau, mă rog, celălalt vrea mai mult și este respins și așa mai departe. Cel care se regăsește în ceea ce spun eu în momentul de față este avertizat sau, mă rog, sfătuit, că aici nu avem amenințări, dar este sfătuit să fie prieten în momentul de față, da? În prezent, să se lase dus așa, cumva, de această prietenie sau colaborare și să nu mai încerce să controleze sau să manipuleze din punct de vedere emoțional reacțiile sau, mă rog, să-l manipuleze pe celălalt ca să-l ducă în terenul lui. Nu! Aici este vorba despre pur și simplu bucurați-vă de tipul de relație pe care îl aveți în momentul prezent, fără să încercați să manipulați emoțional în niciun fel. Pentru că dacă lăsăm să curgă relația așa, în tonul și, nu știu, energia în care ea este în momentul de față, avem toate șansele ca pe viitorul poate să însemne orice, dragii mei. În tarot nu există timpul, nu pot să vă spun când. Aici avem perioada, să spunem așa, vărsătorului. Ce să vă zic, la anul, în ianuarie, dacă aveți răbdare, de ce nu? Pentru că aici ceva miraculos se poate întâmpla în viitor, nu acum. Acum nu e momentul vostru ca
să formați un cuplu. Despre asta vrea aceste cărți să ne spună. Degeaba tu te simți trădat, degeaba tu te simți aici cu frica că vezi, Doamne, că o să-și găsească pe altcineva sau nu știu ce spui tu în capul tău. Nu are importanță și dacă ar fi să-și găsească pe altcineva, pentru voi se arată pe viitor altceva nici de cum, acum în prezent. Tu poți să te dai cu capul de toți pereții în privința acestei persoane. Uite-te cum te doare capul aici, da? Aș spune că ești tu, nu știu de ce. Ăsta care tot vrei această persoană de nu mai poți după ea. Și aș spune că tu ești cel care provoacă tot felul de dureri de cap și celuilalt. Lasă-l în pace. Viitorul? În viitor e pentru tine, dar nu acum. Sau poate în viitor e pentru tine altceva. Nu neapărat că e persoana asta în viitor pentru tine. Poate, dacă îți trece focul, poate găsești pe altcineva în următoarea perioadă. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Foarte interesant. Trăiți în prezent, dragii mei, nu vă mai gândiți la... Acum eu v-am zis de viitor, acum vă apucă crizele de anxietate că, aoleu, când? Când o să fiu eu cu omul ăsta, nu? Ai, hai să vedem, ok. Hai că tot sare să le luăm. A sărit. Stai să văd dacă reușesc să-l traduc pe ăsta. Izolare, da, nu mi-eșa cuvântul. Izolare. Este momentul să te deconectezi de lume. Da? Deci tu ia-ți o pauză și du-te singur undeva, ca să meditezi tu singur. La ce încerci să faci aici? Romantism. Sentimentele acestei persoane sunt autentice și demne de a fi trăite. Da, dar această persoană, din ce înțeleg eu, este o persoană, poate, de ce nu, foarte concentrată pe bani în momentul de față. Nu este deschis pe partea emoțională. Nu spun că nu simte această persoană, da, dar nu este în momentul de față pregătit, îmi vine să zic. E sinceră persoana asta cu ceea ce îți spune, da. Fă un efort, ne se spune aici un alt mesaj. Marea iubire merită, nu, marei iubiri merită să-i se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Așadar, dragii mei, ce să zic? Am zis că nu e pentru voi acum, ci mai târziu. Această persoană, această relație. Poate fi partenerul care să-ți ofere sau să fie marea ta iubire, da. Dar sunt niște etape prin care trebuie să treceți. Nu poți să sări așa peste etape. Încearcă să captezi mesajele. Încearcă să fii fluid. Cam despre asta ne vorbesc toate cardurile astea. Dragul meu săgetător, îmi pare rău, nu am vești tocmai bune, nu neapărat că nu sunt bune, sunt foarte bune, dar pentru anxietatea care vă caracterizează, nu sunt bune aceste vești pentru voi. Da, vă pup, dragii mei. Acum vom vorbi despre bănuți, să vedem cum se arată luna august din punct de vedere financiar pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Hai să vedem. Zona financiară pentru Săgetători în luna august 2024. Cărțile le-am pregătite dinainte, dar câteodată simt nevoia să le amestec mai mult, câteodată mai puțin. Hai să vedem prima carte, Asul de Spade. Vine o soluție, un nou contract probabil. Spada înseamnă acte, documente, poate fi rezolvarea unor probleme de acte și documente, pot vorbi despre cursuri. Uite, aici avem o persoană care e înconjurată de cărți, învață. Cartea este
înțelepciune, vine să spun. Da, nu știu de ce am simțit să spun asta. Așadar, unii dintre voi poate că n-ar strica să vă întoarceți la niște cursuri, să mai faceți niște cursuri sau să vă informați, da? Să vă informați de ceva anume. Dar asul de spade vine întotdeauna cu soluții. 8 de monede, soluții în ceea ce privește, din nou vorbim despre cursuri aici. Poate unii dintre voi începeți o nouă etapă și sunteți ucenici și mai aveți nevoie de ceva cursuri ca să puteți faceți față acestui nou loc de muncă. E posibil să fie asta. 8-ul de cupe poate avea legătură cu părăsirea unei locații, poate fi să plecați în altă parte, departe de unde sunteți acum, sau pur și simplu să fie vorba despre ieșirea din zona de confort. Aceste cursuri te fac să devii să crești, îmi vine să spun, dar trebuie să ieși din zona de confort. Spânzuratul, următoarea carte, ești în așteptare. 5 de bâte. Și îndrăgostiți, în așteptare și ești agitat, bineînțeles că un bun săgetător, ești anxios, ești în așteptarea unui contract. Unii dintre voi, da, într-adevăr, veți semna un contract, doar că întârzie să apară, nu știu dacă, poate unii l-ați semnat deja, dar aici este vorba despre o poziție foarte competitivă. Acest contract este râvnit de mai multe persoane, vine să spun, și de aceea voi e nevoie să faceți mai multe eforturi în plus pentru a face mai multe cursuri sau a vă îmbunătăți într-un fel sau altul, a vă specializa un pic mai mult, îmi vine să zic, da? Poate vă lipsesc vouă niște specializări. Lumea, succes avem aici, pajul de monede și Marele Preot. Deci aici vorbim, dragii mei, despre, într-adevăr, judecată, avem la capătul cărților. Mă uit la imaginile astea, nu sunt foarte familiarizată cu acest nou set de cărți, pentru că nu l-am folosit foarte tare și imaginile sunt destul de, hai să le zicem așa, diferite față de restul cărților de tarot pe care eu le am. Judecata este energia care cumva vrea să te trezească. Această persoană e ca și cum era lehamite, așa, să mai trăiască, cu toate că avea de toate. Aici se vede o persoană cultă, bine îmbrăcată, dar o persoană tristă. E cu capul jos. Și îngerii ăștia doi l-au apucat așa de sub braț și al treilea înger de aici, din spate, sună din acea goarnă, da? Suflă în acea trompetă. Și ca și cum îi spune, măi, trezește-te, că tu ai tot. Ai studii, nu știu, vii dintr-o familie bună, poate fi aici, că aici avem un cufăr, avem... par niște moneze aici pe jos, are o peniță de scris, deci aici vorbim despre, da, toate aceste elemente care le vedem aici, simboluri, îi aparțin acestei persoane. Această persoană vine dintr-o situație, dintr-o familie bună, da, cu școală și așa mai departe, dar ele habite așa să mai trăiască, să mai facă altceva. Și aici acești îngeri îl tot sprijină și încearcă să-l trezească și îi spună, hei, uite-te, de ce să renunți la tot ceea ce ai? Fă ceva, renaște, trebuie să te trezești odată din morți. Da? Și aici e vorba despre asta, este vorba despre un moment de probabil epifanie, de ce nu, pentru unii dintre voi, în care voi trebuie să vă dați seama că poate soluția cea mai bună sau cea mai importantă soluție pentru voi să vă terminați problemele din punct de vedere financiar este să investiți cât mai mult în propria voastră persoană pentru a deveni din ce în ce mai buni în ceea ce știți să faceți.
Da? Luați-vă timpul necesar de gândit, da? Cum să faci tu să ai aici un obiectiv de succes aici cu lumea, da? Lumea aceasta este în cartea Lumea, la fel ca mai sunt și alte cărți în care în colțul fiecărui da, în fiecare colț al cărții, am vrut să spun, avem un element. Aici avem apă, da, cupele, aici avem monedă, aici avem spada și aici avem bâta. Aici e vorba despre experiențele de viață pe care le avem. Tu ești o persoană cu experiențe de viață, nu ești o persoană de 20 de ani care încă nu a trecut prin viață. Nu, tu ai aici peste 40, cel puțin. Da? Și tu ai o experiență de viață. Ce faci cu acea experiență de viață fără un obiectiv anume? Da? Spânzuratul vine și te invită aici, împreună cu acest as de spade, te invită să vezi cu claritate că ar trebui să îți fixezi un obiectiv clar, să ajungi la un succes. Da? Cum? Investind în tine, după cum am spus mai devreme. Da? Practicând și fiind așa, promițându-ți ție că vei face tot ce stă în mâinile tale, să nu mai mor de foame, vine să spun. Da, eu nu cred că săgetătorul moare de foame, dar de ce am spus asta? Aici avem un copil care are o pâinică în mână, da? E un paj, nu are experiență. Și ca și cum acum are să mănânce bucata asta de pâine, mâine poate nu mai are, pentru că el stă așa și se uită în spate, ca nu cumva probabil să vină altul și să-i fure bucățica de pâine din mână. Cu cât investești mai mult în tine și nu ții cont de astea, competiția din exterior, nu ții cont decât de tine, să zici, îmi promit, da? Cu papa aici, cu marele preot, îmi promit că nu o să mai mor de foame, pentru că o să-mi pun un obiectiv clar aici pentru mine. Când avem un obiectiv în viață, dragii mei, indiferent cât de mare este competiția, nu ne este frică că o să rămânem fără o bucată de pâine a doua zi. Da? Ideea care este că în luna august mie vine să spun că mulți săgetători se vor trezi la realitate și își vor da seama că trebuie să investească mult mai mult în ei, în cursuri de specializare probabil, și asta îi va duce, în ciuda faptului că sunt poate mai multe persoane care concurează pentru același post ca și tine, tu ești cel care va semna acel contract. Da? E foarte clar aici. Foarte interesant. Hai să vedem un mesaj de la oracolul Scopul vieții pentru partea economică. Să vedem ce vrea să ne spună pentru voi. Ok, a sărit aproape în care pe jos. Avem constructorul aici. Am mai ieșit la o zodie, dar nu mai țin minte la care, la balanță, probabil, nu mai știu. Aici ne spune așa: ai capacitatea înnăscută pentru a construi și a crea lucruri și acest aspect îți provoacă o profundă stare de satisfacție. Dacă tu știi că ești în stare să construiești foarte multe lucruri, ești capabil să faci foarte multe lucruri, ce îți lipsește probabil este voința. Da? De-aia aici ni se spune să îți pui să te gândești foarte bine și să-ți pui un obiectiv de succes, un obiectiv înalt. Da? Poate doar asta îți lipsește, perseverența. Aici cu pajul ăsta de monede. Nu te bucura de bucata de pâine care o câștigi azi, când poți să ai mult mai mult dacă tu te compromiți cu tine și cu acel job și așa mai departe. Tu ești constructorul în viața ta, da? Învață să construiești, săgetătorule. Foarte interesant. Hai să vedem sănătatea. Care-i treaba cu sănătatea? Pentru voi, dragii mei săgetători, în luna august 2024. Roata norocului. Steaua. Ok. Și rege de cupe. Aș spune că indiferent ce s-a întâmplat în ultima perioadă din punct de vedere al sănătății, aici, dragii mei, avem
Vin timpuri bune, vin răspunsuri bune în cazul în care așteptați răspunsuri de la un medic. E o etapă de vindecare, vine să spun, da? Se întoarce cumva roata, acum e momentul tău să te vindeci, ne spun aceste cărți. Din punct de vedere emoțional, mai repede, unii dintre voi probabil că ați avut probleme pe partea emoțională care v-au atins și fizicul din punct de vedere al sănătății. Optul de monede, și aici avem 8 de monede. Ia uite, vindecare peste vindecare aici, temperanța și 3 de bâte. Aș spune că va trebui să faci niște eforturi ca pe viitor să nu mai cazi sau să nu recidivezi în ceea ce ți s-a întâmplat pe partea sănătății. Că e vorba despre a recidiva din punct de vedere emoțional, să te duci la fund iarăși, încearcă să faci eforturi să nu mai cazi în același punct, da? Pentru că poți repeta o situație dacă nu ești conștient. Poți repeta să cazi din nou din punct de vedere emoțional și să te duci din nou să ajungi din nou în același punct în care ai fost până mai ieri. Din punct de vedere al sănătății mă refer, da? 3 de monede, 10 de spade și forță. La capătul cărților avem 9 de cupe. Nu aș spune că este vorba despre ceva foarte grav aici. Dacă tu conștientizezi că, băi, ok, n-am fost bine, știu că mi-am făcut rău cu mâna mea. Aici poate unii dintre voi sunteți conștienți că dacă voi nu v-ați vindecat până acum, nu v-ați vindecat pentru că voi ați fost concentrați acolo pe durere, pe nu pot să mă ridic de la pământ, pe negativ, să zicem așa, noaptea neagră a sufletului. Suferința a fost mare și te-a costat foarte mult să te ridici. Pentru unii dintre voi, poate aici este vorba despre o problemă de sănătate care v-a pus la pat o lungă perioadă de timp. Acum, într-adevăr, se schimbă lucrurile, încet, încet reușești să găsești forță în tine și încet, încet persoanele din jurul tău, poate faci aici, cum se spune, nu terapie, nu-mi vine acum în minte cuvântul, recuperări, nu. Poate faci recuperări la spital sau, nu știu, ai pe cineva care te ajută să te ridici din pat, încet, încet. Acum încep să prinzi forțe. Te simți protejat. Te simți că ceilalți vor să te ridice, simți că ceilalți sunt pentru tine și îți vine și ție cheful, îmi vine să zic, de a schimba situația. Ai foarte mare voință. Poate te-ai vindecat din punct de vedere emoțional. Mai ai probabil căderi emoționale din când în când, dar ești mult mai bine din punct de vedere interior, da? Te simți mult mai bine. Cu toate că durerea a fost una foarte mare sau, mă rog, nu știu, dacă ai avut vreun os rupt, habar n-am, ce ai pățit tu aici, 10 de spade, poate fi orice, se simte ca o mică moarte, da? Ai crezut că mori și uite că ai scăpat, Dumnezeu avea un alt plan pentru tine și aici vorba despre acum cred. Cred în mine, cred în Dumnezeu, cred în lumea care încearcă să mă sprijine, să mă ajute, să mă ridic, să mă recuperez și așa mai departe. Aici este vorba despre o credință foarte mare care o văd câteodată oscilantă în momentul în care cazi din punct de vedere emoțional. Ai momente în care cazi și te ridici din punct de vedere emoțional. Important este că e ca și cum aici ai puterea să controlezi sau să manevrezi, dacă vrei, această roată în care atunci când ești bine și dintr-o dată ceva se schimbă în viața ta sau te doare, nu știu, că aici tu ai dureri, da? Te doare ceva, foarte repede, probabil revii, ai puterea, da? Să revii foarte repede la normal. Ca un hopamitic așa, îmi vine să zic. Aș spune că este o perioadă de vindecare, dragii mei.
pentru mulți dintre voi. Indiferent ce înseamnă acest 10 de spade, pentru că nu am alte indicii decât emoționale pentru unii dintre voi, iar din cauza indiciilor emoționale pe care le am, poate să-mi spună acest 10 de spade că este vorba despre nu m-aș duce atât de departe să spun o boală autoimună. Ați dezvoltat în voi o boală autoimună care v-a pus la pat. Pentru că aici corpul ăsta nu se mai mișcă. Da? Pe unii dintre voi v-a pus la pat. Din cauza acelor probleme emoționale, pierderii unei persoane, probabil, pentru unii dintre voi. Da? Dar e vorba despre o lună de vindecare pentru săgetători. Și voi știți lucrul ăsta și voi vreți să vă vindecați și vreți să vă ridicați de la pământ și asta e cel mai important. Hai să vedem un mesaj de vindecare pentru voi. Ok, a sărit. Wow, foarte tare mesajul. Cedează controlul. Foarte interesant. Hai să vedem ce zice, că avem aici. Identifică o persoană pe care tu simți nevoia să o controlezi și gândește-te de ce această putere sau acest control este atât de esențial sau important pentru tine. Ce îți este frică să se întâmple dacă o lași liberă pe această persoană, dacă nu mai încerci să o controlezi? Obiectivul tău este să recunoști cât stres generezi în corpul tău înainte. Nu mai văd, trebuie să-mi iau chelarii cu mine aici. Obiectivul tău este să recunoști cât stres generezi în corpul tău în fața nevoii de a controla celelalte persoane sau de a o controla pe cealaltă persoană. Poate fi aici vorba despre acea problemă emoțională și aici poate să fie că, știi cum e acea mică moarte, ca și cum mi se pune pe inimă, pentru că eu vreau să controlez, dacă e vorba de un control, doar dacă e vorba despre un control, vreau să-l controlez pe celălalt și atât m-am luptat să-l controlez pe celălalt încât m-am omorât eu singur. Da? În momentul în care dai drumul controlului, te vindeci și tu. Despre asta poate fi vorba pentru unii dintre voi. Acest mesaj a vrut să iasă și să ne vorbească despre control, dragii mei. Eu nu mai pot să spun altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.